Rugăciunea este împăcarea omului cu Dumnezeu. Ea imploră mila și sprijinul lui. Dumnezeu se milostivește în fața unei stăruitoare rugăciuni. Sfinții, care se roagă pentru întreaga omenire păcătoasă, liniștesc furia și revolta cerului. Niciodată nu este invocat în deșert numele și ajutorul lui Dumnezeu. El ascultă ruga celui umil și nu va disprețui cererea sa. El nu rămâne surd la rugăciunile celui ce crede în el și îl iubește. Cereți, bateți, căutați cu curaj și energie, cu încredere, cu perseverență, cu îndârjire, mereu. Cine este acela care va da fiului său un șarpe în loc de pâine la cererea acestuia? Chiar un om rău, supus păcatului, nu va face aceasta, dar Dumnezeu, Tatăl, cum nu ne va da oare ceea ce-i cerem cu credința și cu perseverență? Nimic nu vom pierde, dimpotrivă, dacă ne vom adresa Lui cerându-i ajutorul. Dacă El nu ne acordă ceea ce dorim noi, înseamnă că nu i-am cerut ceva bun, ceva care să contribuie la sfințirea și mântuirea noastră. Nu știți ce cereți. Cât de păcătos ar fi omul dacă revine la Dumnezeu și își recunoaște greșelile, totul se iartă. Iisus ne-o spune prin parabola fiului risipitor. Tot El ne învață să cerem lui Dumnezeu orice, dar în numele Lui, tot ce veți cere în numele meu, vă va fi dat vouă. Dar ce înseamnă aceasta? Înseamnă a fi demni de un astfel de interpret, de reprezentant, de intermediar ca Iisus. Căci cum vom avea curajul să cerem în numele Lui când noi nici nu-L cunoaștem, nici nu ascultăm de sfaturile Lui și nu-L iubim deloc? În aceasta stă eficacitatea rugăciunii noastre, pentru că Iisus să ne reprezinte în fața Tatălui și să primească de la El ceea ce noi dorim. Trebuie ca noi să-i semănăm, să fim frați cu El, cu Cel ce își pune obrazul pentru noi. Toți cei ce seamănă cu sublimul model al omului perfect, toți aceștia nu se roagă în zadar. Iisus ne asigură că vom primi tot ce vom cere în numele Lui, adică trecut prin prisma dorințelor Lui. Nu vom primi încă ceea ce vom cere prin propria noastră dorință, îndemnați de egoismul nostru. Întotdeauna, înainte de a ne ruga, să ne întrebăm ce ar face Iisus în locul nostru. Ar cere ceea ce noi dorim atât? Numai astfel vom ști ceea ce trebuie să cerem. Vor cădea atâtea și atâtea dorințe de sarte de la sine, căci Iisus ne lămurște că nu trebuie să punem preț pe trupul nostru și pe trebuințele Lui, ci numai pe suflet. Deci tot ceea ce vom cere lui Dumnezeu în legătură numai și numai cu bună stare materială nu va fi luat în seamă decât numai dacă aceasta ne va ajuta la propășirea spirituală. De aceea multe rugăciuni par a nu fi ascultate și noi de multe ori suntem dezamăgiți și aceasta pentru că nu știm ce cerem. Dumnezeu are planurile Lui ascunse cu fiecare din noi și ceea ce ni se pare bun și fericit la alții, pentru noi nu ar fi fost bun și nu ne-ar fi ajutat la mântuire.